Autoritățile locale din municipiul Târgu Jiu au instalat pompe moderne cu robinet pentru a reduce risipa de apă, dar această măsură a stârnit nemulțumirea cetățenilor care se plâng că nu pot folosi pompele, deoarece nu au un pahar sau o sticlă la îndemână atunci când trec prin zonă. Oamenii solicită să fie puse la dispoziție pahare sau să fie reintrodus sistemul vechi de pompe. Un om de unde vine, trebuie și lui să bea o gură de apă asta și n-are de unde. Nu e normal să oprești apa. Dacă nici apă nu avem, atunci ce avem? Poate nu, na, și la supermarketul și la astea nu găsești să-ți iei o sticlă de apă cum după buzunarul fiecăruia. Că trebuie returnabile toate sticlele acum înapoi. Deci nu e normal. Pompițele acestea noi care vă trebuie paharul, efectiv să bezi cu mâna. Să ne ofere ei pahar sau cum, să ținem pumnul, să bem din pumn. Nu este normal. Dar asta este țara noastră, România. Legile le fac cum vor ei peste noapte, ce visează. Deci nu este no. Nu, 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 nu. Ce părere au cei care ne conduc? Trebuia să facă treaba asta. Noi suntem mici. Ce să vă zic? Dar e bine pentru noi, adică să trecem printr-un municipiu, la Târgu Jiu, să nu avem poate o pompă. De multe ori nu avem la îndemână un pahar, trebuie să bem cu pumnul. Nu, acum mai nou ne reduce și debitul de apă. În timpul zilei abii curge aici, cu pompele astea, municipalitatea. Cei care ne conduc. Da. Ce se întâmplă? În momentul când prind scaunul, nu mai fac nimic. Înainte promit, ce fac? Câte bănci erau în parcul ăsta? Când știu eu, era șir de bănci și picolo și picolo și picolo. Cetățenii sunt nevoiți să apeleze la supermarketuri în cazul în care simt nevoia unui pahar cu apă. De exemplu, îmi ceru băiețelul, nepoțelul acum apă. Mama e vrea apă, de unde? Ne duserăm la un supermarket să luăm apă, că nu găsirăm. Cerurăm aici la o cârciumă astea, ce nu dăm decât să o plătiți. Poate unor n-avem bani la noi? Nu, aveam de un pahar de apă, dar să pentru un copilaș, că cât bea? Două gurițe. Ei o cafea trebuie să dea un pahar de apă, ei așa știu, noi așa le spuserăm, dar ei ziseră că nu au ordinul ăsta. Asta e, ce să facem? Oamenii se tem să spună realitatea autorităților și mai bine îndură. Că așa e omul nostru. Nimeni n-are curajul să zică, să se ducă, să zică, băi, primare, de ce nu faci cu tare lucru? Nu. Dar de ce credeți că se tem? Oamenii? Da. De puterea pe care o au aleșii. Poate să-ți dea o amendă, poate să-ți facă un rău pe altă parte. Sunt multe probleme din astea care poate să-ți facă rău, da? Trebuie să evităm noi. Exact deci cum... mai bine îndurăm. Mai bine îndurăm și nu ne luăm cu ei în gură. Că dacă ne luăm cu ei în gură, ei au legea mână și fac ei ce fac. Pompele stradale din zona parcului Tudor Vladimirescu din Târgu Jiu fac parte din modernizarea de aproximativ 2 milioane de lei a parcului.